Continuăm rubrica noastră numită Cum se face. Și în această săptămână facem cunoștință cu un fierar, care ne va arăta cum se face o potcoavă și cum se potcovește un cal, în cazul în care sunteți curioși. Haideți să aflăm împreună! Pentru a face o potcoavă avem nevoie de acest material. Acum introducem în foc. Așteptăm acum să încălzească la temperatura de 1200 de grade, ca să putem să-l prelucrăm. Mă scoatem din foc. Da. Și trebuie să-l batem. Introducem iarăși. Avem o forjă care merge la 12 V. N-am făcut-o la 220, dacă a fost electrician, ca să nu consume energie multă. Stați, acum îi facem un șanț unde merge cailele. Acum introducem materialul în foc ca să-i fac colți. Acum să-i facem colțul. E finis colț. Spuneți-ne ce trebuie să facem. Trebuie să modelăm după piciorul la cal. Nu putem să punem mai mare sau mai mică, dacă e colț în afară, să cosește calul, să lovește, dar trebuie să fie exact copita calului. Și ca să nu se cosească, colțul ăsta îl băgăm mai interior. Ce înseamnă să se cosească? Când fuge să nu se lovească el în piciorul celant. Și acum începem să batem potcoava. Batem cailele. Potcoava e gata, bătută frumos, super.